I-a spus și atunci, chiar dacă el se gândea să se omoare, să se ducă după prietenul lui, dar nu să moară în zăpezi până nu duce cartea. Deci, apoi ce scuză mai are după ce duce cartea? După ce duce cartea, scuza că i-a murit prietenul, că a rămas singur, că... Nu vedea un rost al vieții, da, el nu să trăiască. El nu vedea de asta, da. Mie, cartea mi s-a părut, într-adevăr, frumoasă, dar destul de greu de citit. Adică trebuie să o citești cu foarte mare atenție, să revii la un moment dat. Este un popor curios. Islandezii sunt un popor curios, totuși. Un popor de oameni neînfricați, oameni tenace, oameni curajoși, care luptă pentru viață. Ei nu sunt niște pesimiști, nu? Și el chiar nu, gândindu-se să se omoare, dar nu văd în el un sinucigaș. E, da, pur și simplu, vede asta ca o datorie. Și asta zic de poporul islandez, având în vedere evoluția lor până în ziua de astăzi, când este una dintre cele mai dezvoltate țări ale Uniunii Europene. Ori unde citeam noi, când spunea la un moment dat, erau sub stăpânirea Danemarcei, când spunea la un moment dat că țara noastră n-are cale ferată, n-are orașe, n-are palate, suntem într-un colț de lume și foarte multă lume nici nu știe de noi. Deci o țară uitată de lume. Întărăm așa cu mitologii, cumva are niște, da, reliefuri, de și ieși totuși, din și totuși, realitate. Cât de bine organizați erau, știind că marea le putea fi și prietenă, dar le putea fi și dușman.